uiți pe Pușoc, cel mai mare frățior și cel mai grăsuț. Eu sunt Mia Junior. Sunt singura care a ieșit, ca Mia, de aceeași culoare la blăniță. Și vreau să vă spun că sunt super frumușică. Voi cum credeți? Sunt frumușică sau nu? Eu sunt Pașa și sunt cel mai mușchios din frații mei. Avea! Mama, mi-e foame. Eu sunt Marusia. Să vedeți, eu blânduță, frumușică și finuță. Vreau și eu să fac laptică, să-mi ajungă și mie. Dar eu sunt Sănia. Mie îmi place foarte mult lăpticul. Și nu știu eu de ce Ana mă filmează pe mine într-una. Vreau lăptic. Acum! Mama! Miau! Pe mine Pușoc mă ajută să spăl puiușorii sau să mă joc cu ei. Ei sunt un pic cam nebunași. De ce? Pentru că îmblă încolo-ncoace. Facem așa, dă-i la Pușoc, dă-i la mine. Acum puiușorii mei beau lăptic ca să aibă energie pe mai târziu și să joace cu Pușoc. A mea, țoană. Nu te baga la țoana mea. Bună, eu sunt Mia Junior și îmi place foarte mult să mă joc cu surioara mea, Marusia. Bună, eu sunt Marusia și vreau să spun că o iubesc foarte mult pe surioara mea. Îmi place foarte mult să ne alintăm și să ne jucăm împreună. Frații noștri beau acum lapte.